Doxă-ți, o Theosimon, doxă-ți. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Lieber Pater Claudio, es ist uns eine Ehre, hier sein zu dürfen. Dragă Părinte Claudiu, ne este nouă o cinste să fim astăzi aici. Und unser Wunsch ist, dass wie der Samen, der in den Acker fällt, diese Krypta hier. Și rugăciunea noastră este ca toată sămânța care se strânge aici pe acest ogor duhovnicesc în această biserică. Der Samen seine Frucht bringt. Sămânța care aduce fruct. Dass diese Krypta auch ihre Frucht bringt und die Kirche bald entsteht. Ca această criptă să aducă roade și biserica dumneavoastră încet încet să crească de aici de jos. Ich weiß nicht, ist es soll ich uns kurz vorstellen oder ja so kurz. Ja? Also, ich bin Pater Paisios. Eu sunt Părintele Paisie. Der Abt eines neuen Klosters, des ersten Klosters in Österreich. Starețul unei mănăstiri noi, de fapt a primei mănăstiri din Austria. Geweiht ist dieses Kloster Maria Schutz und dem heiligen Paisios dem Magioriten. Închinată, această mănăstire este închinată acoperământului Maicii Domnului și Sfântului Paisie Aghioritul. Denn der heilige Paisios ist der Gründer meines Heimatklosters in Griechenland. Deoarece Sfântul Paisie Aghioritul este întemeitorul mănăstirii mele de Metanie din Grecia, de unde eu vin. Das Kloster besteht jetzt 2 Jahre, kanonisch errichtet. Mănăstirea noastră există canonic deja de 2 ani. Wir sind jetzt 5 Mönche und 5 Novizen. Momentan suntem 5 călugări și 5 fraze de mănăstire. Und Pater Bartholomeus ist unser Diakon. Și Părintele Bartolomeu este diaconul nostru. Ja, zum Thema. Ok, acum la temă. Uns alle sucht Christus. Pe toți ne caută Hristos. Die erste Frage, wer ist dieser Christus? Prima întrebare care reiese de aici este, cine este acest Hristos? Sicher ist es uns allen klar, wer Christus ist. Trebuie să ne fie clar cine este acest Hristos. Und doch ist es gut, dass wir uns einiges in Erinnerung rufen. Și totuși este bine faptul că Sfinții ne spun acest lucru. Christus, Gottes Sohn, ewiger Sohn. Hristos, Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu din veci. Kam in die Welt, so bei Lukas 19:10, um zu suchen und zu retten. A venit în această lume, conform Luca capitolul 19:10, să ne cerceteze, să ne caute, să ne mântuiască. Eigentlich, wenn man es wortwörtlich sagen würde, um uns selig zu machen. Dacă ar fi să traducem ad literam, ar fi a venit să ne facă fericiți. Er ist der gute Hirte. El este păstorul cel bun, der das verlorene Schaf sucht, cel ce caută pe oaia cea rătăcită, und sich überaus freut, wenn er das Schaf zur Herde zurückbringt. Și cel ce se bucură peste măsură atunci când reușește să salveze această oaie rătăcită. Er ist der Bräutigam, der mitten in der Nacht kommt, um seine Braut, die Seele, unsere Seelen, heimzuführen zum himmlischen Hochzeitsmahl. El este mirele, cel care vine în miezul nopții pentru a-și întâmpina mireasa, adică sufletul nostru, și spre a o duce la nuntă. Er ist also der Akteur, er ist der Handelnde. El este așadar actorul, el este cel ce face, cel ce vine în întâmpinarea omului. Und so sehen wir bereits im Alten Testament, și vedem deja în Vechiul Testament, dass Gott es ist, der sucht. Că Dumnezeu este cel ce îl caută pe om. Denken wir an die alten Propheten, an die Könige, an Moses. Să ne gândim la vechi profeți, la perioada regilor, la Moise. Denken wir an die alten Patriarchen wie Abraham. Să ne gândim la vechi patriarchi din Vechiul Testament, ca Avram de pildă. Es war immer Gott, der sie gesucht hat. Întotdeauna a fost Dumnezeu cel care a făcut primul pas și care i-a căutat pe ei. Im Neuen Testament sehen wir wie Christus in den Alltag der Menschen hineingeht, um die Apostel zu berufen und zu suchen. În Noul Testament îl vedem de asemenea pe Mântuitorul mergând în viața de zi cu zi în lume pentru a-i căuta pe apostoli. Er holt sie von ihrer täglichen Arbeit weg. Îi ia și îi cheamă de fapt de la munca lor de zi cu zi. Ja, selbst die Gottesmutter, sie wurde berufen bei ihrer täglichen Arbeit. Eine alte Tradition sagt, sie ging zum Brunnen, um Wasser zu holen.
Inclusiv Maica Domnului a fost chemată de la muncă de zi cu zi, spune veche tradiție că se afla pe drum, mergea la fântână să aducă apă. Und so sind die Begegnungen mit Christus sehr unterschiedlich. Și așa sunt întâlnirile cu Hristos foarte diferite. Und doch haben sie etwas gemeinsam. Și totuși au ceva în comun. Dass er ist der uns aufsucht. Faptul că El este întâi de toate Cel care ne caută. Das sehen wir auch in unseren persönlichen Begegnungen mit Christus. Acest lucru reiese și din întâlnirile noastre personale cu Hristos. Dass ich vielleicht oder Sie oft gar nicht an Christus gedacht haben im alten, früheren Leben. Și acest lucru se vede prin faptul că în fosta, în vechea viață, eu sau poate frățiile voastre nici nu ne-am fi gândit vreodată la Hristos. Und da tritt er mitten in mein Leben hinein. Și prin aceasta intră deodată în mijlocul vieții mele. Er ist der Handelnde. El este cel ce face primul pas. An uns wird gehandelt, an unserer Seele. Asupra sufletului nostru se lucrează, Hristos lucrează. Und doch braucht es auch unser Mittun. Și cu toate acestea este nevoie și de ajutorul nostru. Wir sind für Christus kein Ding, keine Sache. Noi nu suntem pentru Hristos lucruri sau obiecte, sondern wir sind seine Braut. Ci suntem mireasa lui. Und daher möchte er, dass wir mithandeln, nämlich unser Ja sagen, wenn er uns sucht und uns getroffen hat. Și de aceea dorește El că atunci când ne caută, noi să ne aducem partea noastră de contribuție și să spunem daul acela existențial. Denn wenn Christus sucht und findet, bedeutet das schon wieder für den Gefundenen einen Auftrag. Pentru că în momentul în care Hristos caută și te găsește, pur și simplu acest lucru înseamnă o sarcină, o îndatorire pentru cel pe care Hristos l-a găsit. Auch das zeigt uns die Geschichte. Ein Mensch, dem Christus begegnet, bleibt nicht jener Mensch, der er davor war. Și acest lucru ne arată și istoria mântuirii. Un om căutat și găsit de Hristos nu mai poate să rămână același care a fost până a-L întâlni pe Hristos. Die Seele wird bewegt, sufletul este mișcat, der Geist wird erleuchtet, mintea este luminată. Und in dieser Bewegung und Erleuchtung beginnt ein neuer Auftrag in meinem Leben. Și în această mișcare și în această luminare începe o nouă dimensiune a vieții mele. Deutlich wird er sicher, wenn Christus einem jungen Mann, einer jungen Frau begegnet und in ihrem Herzen wird die Berufung wach zum Mönch oder zur Nonne. De pildă, un exemplu ar fi când Hristos îl caută pe un tânăr și în urma acestei căutări în mintea tânărului sau a tinerei rămâne această dorință sau chemare înspre viața monahală. Und ich bin jetzt über 30 Jahre schon Mönch. Și sunt deja de peste 30 de ani călugăr. Und bin immer wieder erstaunt, was eine Begegnung mit Christus in einem jungen Menschen ausmacht. Și sunt de peste 30 de ani călugăr și încă sunt mirat de ceea ce poate să lase întâlnirea cu Hristos în sufletul unui tânăr. Und so kenne ich heutige Mönche. Și așa cunosc monahi, amici de mei, prieteni de azi, die in ihrem alten Leben reich waren, Banker waren, care în viața lor veche erau bogați, bancheri, deren Sinnen ganz und gar ausging auf die materiellen Dinge dieser Welt, a căror sens al vieții se rezuma strict la dimensiunea materială acestei vieți, da begegnet ihnen Christus, pe aceștia a întâlnit Hristos, und sie können nicht weiterleben wie bisher. Și nu au mai putut trăi mai departe cum au făcut-o până atunci. So ist es auch bei der priesterlichen Berufung. Christus sucht und begegnet einem jungen Mann. Aceeași poveste se repetă și în cazul chemării preoțești. Hristos caută și cheamă un tânăr. Der seine Visionen seiner Zukunft sich schon ausgemalt hat. Care deja își pictase și își imaginase într-o anumit fel viitorul său. Christus klopft an sein Herz. Hristos bate la inima lui. Und der junge Mann erkennt, all das bisher Gedachte ist Schall und Rauch, ist nichts. Și tânărul își dă seama în acel moment că tot ceea ce și-a imaginat și și-a închipuit despre viața lui și despre viitorul lui până acel moment este fum, este nimic. Das Herz wird unruhig. Inima devine neliniștită. Es kann nicht mehr ohne Christus sein.
persoana respectivă nu mai își dă seama că nu mai poate fi fără Hristos. Und diese Erfahrung möchte er weitergeben. Și această experiență vrea să o împărtășească mai departe. Und beginnt den Weg zum Priestertum. Și așa începe calea spre preoție. Aber auch bei den Laien, bei jenen, die nicht Mönche, Nonnen werden oder Priester. Dar acest lucru se întâmplă și la credincioșii simpli, care nu sunt nici călugări și nici preoți. Die Begegnung mit Christus ändert das Leben. Întâlnirea cu Hristos se vede schimbă viața omului. Wie viele geistliche Söhne und Töchter habe ich schon gehabt und habe ich? Câți fii și fiice duhovnicești am avut și încă am? Die in ihrem alten Leben, care în viața lor veche, Menschen waren, die weit von Christus und der Kirche entfernt waren. Erau oameni care trăiau departe de biserică și de Dumnezeu. Die im Hedonismus aufgegangen sind, care trăiau în hedonismus, în împărăția plăcerilor. Carieră und Geld dachten. În carieră, în bani, făcut de bani. Die große Egoisten waren und oft anderen Menschen im Herzen und in der Seele Schaden zugefügt haben. Caracterizați de un mare egoism și care în inima lor mult rău au făcut apropiilor și celorlalți oameni. Christus sucht diese Seele. Hristos caută aceste suflete. Er klopft an. Bate la ușă. Und siehe, aus diesen Menschen wird ein neuer Mensch. Și deodată din acel om iese la lumină un alt om. Sicher, im Wesen unseres Daseins als getaufte Christen. Bineînțeles, în ființa noastră omului botezat în Hristos. Fand dieser neue Mensch sein Sein in der heiligen Taufe. Începe noua viață acestui nou om, bineînțeles, în taina, prin taina Sfântului Botez. Aber wie wir alle wissen, auch wenn wir getauft sind, sind wir oft weit entfernt von Gott. Însă cum cu toții cunoaștem, deși suntem botezați, cu toate acestea suntem și trăim departe de Hristos. Und daher sucht Christus uns wieder, immer wieder, Tag für Tag. Și de aceea ne caută Hristos din nou și din nou și în fiecare zi. Und wenn wir bereit sind und offen sind, wie einst Zachäus auf dem Baum, și în momentul în care suntem pregătiți să fim ca și Zaheu, da, cel din sicomor, und wir Christus aufnehmen in unserem Haus, sprich in unserer Seele, și dorim să-l primim pe Hristos în casa sufletului nostru, werden wir feststellen, dass das, was Christus gesagt hat, wahr ist. O să constatăm faptul că ceea ce Hristos a spus este adevărat. Heute ist deinem Haus Heil geschehen. Astăzi s-a făcut mântuire casei acesteia. Und so all diese Seelen, denen Christus begegnet ist, die ich kenne, und die vielen unzähligen, die ich nicht kenne, so wie sie. Și toate aceste suflete fericite care îl cunosc pe Hristos, care poate nu-l cunosc, haben ihr Leben geändert. Toate aceste suflete care îl cunosc și-au schimbat viața. Heil ist in das Herz, in die Seele eingekehrt. Mântuirea este a intrat în inima acelor persoane. Ich kenne viele, die waren drogenkrank, alkoholiker. Cunosc mulți care au fost dependenți de droguri sau de alcool. Viele andere Süchte noch schlimmerer Art. Și multe alte patimi rele au avut. Christus kam und klopfte. Hristos a venit, a bătut la ușă. Und sie haben ihr Leben geändert. Și ei și-au schimbat viața. So steht mir ein Studentenpärchen vor Augen. Așa stătea o cuplu de tineri studenți înaintea ochilor. Das in Sünde lebte. Care trăiau în păcat. Aber mit durch Gottes Wunderkraft und Macht konnte Christus diesen begegnen. Însă prin puterea lui Dumnezeu i-a putut întâlni pe acești tineri. Und sie lebten die restlichen 4 Jahre bis zur Hochzeit als Bruder und Schwester. Și au trăit mai departe împreună încă 4 ani de zile până la nuntă ca și fratele și sora. Diese Kraft kann eben nur die Begegnung mit Christus schenken. Această putere poate să izvorească doar din întâlnirea cu Hristos. Christus, der gute Arzt, der Bräutigam, der Retter, der Erlöser, er ist es, der uns verlorenen Schafe aufsucht. Hristos este doctorul sufletelor noastre, este mântuitorul, este răscumpărătorul care poate să răscumpere și să mântuiască sufletele noastre. Wir müssen bereit sein, wir müssen offen sein. Trebuie să fim pregătiți, trebuie să fim deschiși. Denn es ist auch eine Wahrheit, eine Wirklichkeit. Pentru că este un fapt real, o realitate. Dass Christus anklopft. Faptul că Hristos bate la ușa inimii. Aber wir hören nicht. Însă nu auzim, noi nu auzim. Christus für alle Menschen dieser Welt gekommen. Hristos este venit pentru toți oamenii acestei lumi.
Er will alle erlösen und selig machen. Vrea să-i mântuiască pe toți și să-i facă fericiți. Aber wir selbst und viele anderen sind taub. Însă noi înșine și mulți alții suntem surzi. Sind blind. Suntem orbi. Wir verstehen nicht, dass Christus gekommen ist. Noi nu înțelegem că Hristos a venit. Daher ist es eine große Gnadenstunde in unserem Leben. De asemenea este un ceas foarte important în viața noastră. Wenn wir es erkennen, wie sehr uns Christus liebt. Când înțelegem cum și cât de mult ne iubește Hristos. Wie er wie ein wahrer Bräutigam um uns wirbt. Cum ne caută ca și un adevărat mire. Unaufhörlich. Neîncetat. Obwohl wir ihn oft abweisen, schlagen, beschimpfen. Deși de multe ori îl respingem, îl ținem la distanță, îl și criticăm. Ist er jener Bräutigam, der unaufhörlich auf uns wartet, der uns sucht, der uns heimführen möchte. Este acel mire care așteaptă, ne așteaptă neîncetat, care ne caută și care vrea cu orice preț să ne conducă la mântuire. So verstehen wir seine übergroße Liebe, die er zu uns hat. Înțelegem așadar dragostea lui cea mare care o are pentru noi. Und so kommt ein neues Element hinzu. Și la acest lucru se adaugă un nou element. Ich sprach vom Auftrag, der durch die Begegnung Christi beginnt zu wirken. Încep să înțeleg însărcinarea sau sarcina, rolul pe care trebuie să-l am după întâlnirea cu Hristos. Das, was ich durch Christus erfahren habe in meiner Begegnung mit ihm, ceea ce am experiat și ceea ce am aflat din întâlnirea mea cu Hristos, weiterzugeben. Să dau mai departe, să împărtășesc. Wie kann es sein, dass Christus Tag für Tag mich liebt und anklopft? Cum se face faptul că Hristos în fiecare zi mi-arată iubirea sa și bate la ușa? Obwohl ich ihn hundertmal und unzählige Male am Tag enttäusche. Deși de 100 de ori și de nenumărate ori pe zi îl supăr. Ich dagegen in der Begegnung mit meinem Bruder oder meiner Schwester, în întâlnirea cu fratele meu sau cu sora mea, wenn sie mich nur einmal enttäuscht haben oder mir Böses getan oder gesagt haben, dacă unul dintre aceștia doar o dată mi-a făcut ceva rău, m-a dezamăgit sau mi-a spus un cuvânt care nu-mi convenea, meine Liebe aufkündige. Dragostea mea încetează pentru fratele sau sora. Nein. Die Begegnung mit unserem Herrn und Gott Jesus Christus, nu, întâlnirea cu Domnul nostru Iisus Hristos, bedeutet eine hohe Verantwortung. Înseamnă și o responsabilitate înaltă. Jenes Heil, jene Güte und Liebe, die unser Herz empfangen hat von Christus. Fiecare bucurie și mântuirea care ne atinge sufletele și inimile noastre, gilt es weiterzugeben. Trebuie să le dăm mai departe. Wir müssen lernen von der Liebe Gottes, wie wir lieben sollen. Din iubirea lui Dumnezeu trebuie să înțelegem mai întâi de toate cum trebuie noi să iubim mai departe. Und das können wir erkennen an unseren Seelenzustand. Și acest lucru putem să-l înțelegem din starea inimii noastre. Am Sonntag, Werktag, wenn göttliche Liturgie ist und ich bin zur Heiligen Kommunion gegangen. În viața de zi cu zi, duminică sau peste săptămână, când avem Sfânta Liturghie și suntem la momentul împărtășirii poporului, bin ich oft sehr erfüllt von dieser Liebe Gottes. Mă simt foarte împlinit de această dragoste a lui Dumnezeu. Und wünsche mir, dass dieser Moment nicht vergeht. Și îmi doresc ca acest moment să nu mai treacă. Ich gehe hinaus. Mă duc afară. Und der erste Gedanke, das erste Wort, das abschätzige Wort gegenüber einem Nächsten. Și ies afară din biserică, iar cu primul gând, cu primul sentiment negativ față de ceilalți sau disprețuitor față de ceilalți, löscht all die Glückseligkeit aus. Șterg toată fericirea pe care am trăit-o la Sfânta Liturghie. Und so verstehen wir, dass gerade oft unsere Jugendlichen, și acest lucru înțeleg mai cu seamă tinerii noștri, von uns angewidert sind, prin faptul că sunt departe față de noi, weil sie sagen, pentru că ei spun, die sind viel schlimmer wie wir, sie gehen zu Gott und kommen heraus und beschimpfen alle Leute. Ei sunt mult mai departe de Dumnezeu decât noi. Merg la biserică, slujesc, ies afară și se comportă mai rău decât ne comportăm noi. Wie sollen sie die Ankunft Christi verstehen? Cum ar trebui acești tineri să înțeleagă
venirea lui Hristos. Wenn wir nicht zeigen, was es bedeutet, wenn Christus uns sucht und uns findet. Când noi nu arătăm ce înseamnă să te caute și să te găsească Hristos. Und so ist die größte Gefahr in unserem Leben, die uns von diesem unserem Herrn wieder trennt. Și în acest lucru constă și cel mai mare pericol în viața noastră duhovnicească care și ne desparte de Hristos. Die Verurteilung des anderen. Judecarea celuilalt sau judecarea aproapelui. Die Väter, wenn wir ihre Werke lesen, părinții a căror opere le citim, zeigen uns gerade diese Wahrheit, dass es die Verurteilung, die Katakrisi ist, die unsere Freude und unsere Erlösung löschen in unseren Herzen. Ne arată faptul că judecarea aproapelui este cea care șterge sau care ne răpește bucuria din inimile noastre. So ist sicher bekannt jene alte Geschichte. De aceea este cunoscută acea veche povestire. Ein Mönch, der sehr gut gelebt hat, gegessen, getrunken hat, geschlafen hat. Un monah care a trăit foarte bine la mănăstire, a mâncat bine, a băut bine. Keine Aszese geübt hat. N-a făcut niciun strop de asceză. Er lag im Sterben. Era pe patul de moarte. Die Väter kamen, um für ihn zu beten. Părinții au venit la dânsul să și a rămas bun și să se roage pentru el. Und sie sahen, er war ohne Furcht und Angst, er war froh. Și textul spune că acel părinte era fără frică, ci era bucuros și liniștit. Und die Väter sagen zu ihm, wie kannst du froh sein? Du bist bald vor dem Angesicht Gottes, vor dem Richter und du hast ein so schlechtes Mönchsleben geführt. Și ceilalți părinți l-au întrebat cum poți să stai atât de liniștit când ai fost un călugăr atât de rău și curând vei sta înaintea chipului lui Hristos. Hast du keine Angst in die Hölle zu kommen? Nu ți-e frică că ai să mergi în iad? Und jener Mönch in seiner Einfachheit, și acel părinte în simplitatea lui, sagte, a spus, Väter, ja, ich war ein großer Sünder. Da, așa e, părinți, am fost un mare păcătos. Ich war kein guter Mönch. E adevărat, n-am fost un călugăr bun. Aber ich habe in meinem Leben niemals einen Menschen verurteilt, noch nicht einmal in Gedanken. Însă în toată viața mea nu am judecat niciodată un om, nici măcar în gânduri, în gândurile mele. Christus sagte, verurteilt nicht, damit ihr nicht verurteilt werdet. Mântuitorul spune, nu judeca, să nu fiu judecat. Ich habe keinen verurteilt, also wird Christus mich nicht verurteilen. N-am judecat pe nimeni, acest lucru înseamnă că nici Hristos nu mă va judeca nici pe mine. Oder jenes andere Wort unseres Herrn, mit jenem Maß, mit dem ihr messt, wird euch gemessen werden. Sau un alt cuvânt de al Mântuitorului Hristos, cu măsura cu care măsurați, vi se va măsura și vouă. Also, wir sollten daran denken, wenn Christus uns aufsucht, wie in der göttlichen Kommunion. De acest lucru trebuie să fim conștienți. Und uns so große Liebe schenkt und Freude. Când Hristos ne caută în Sfânta Împărtășanie și ne dăruiește o așa de mare bucurie. Damit diese Freude, diese Erfüllung nicht vergeht. Pentru ca această bucurie pe care o primim acolo să nu treacă, să nu se evaporeze. Sollen und müssen wir so handeln wie er. Trebuie să ne comportăm și să trăim așa cum a spus el. Das heißt, wenn ich einen Menschen aufsuche. Acest lucru înseamnă că eu caut un alt om. In der Familie, nach dem Gottesdienst. La slujbă. Am Montag in der Arbeit, in der Schule. Luni la serviciu sau la școală. Beim Einkaufen. La cumpărături. Sollte es für den anderen immer eine solche Begegnung sein, dass er danach ein wenig mehr Zufriedenheit und Glück hat. Trebuie să fie așa o întâlnire astfel încât celălalt pe care l-am întâlnit după plecarea mea de acolo să aibă un strop în plus de bucurie și de liniște sufletească. Und ich kann nur sagen, in der Tat, și pot să spun doar că în fapt, wer so versucht zu leben, cine încearcă să trăiască astfel, wird selbst immer in großer Freude sein, va fi mereu într-o foarte mare bucurie, und die anderen Menschen werden zu Bienen, die immer wieder zu dieser Blüte wollen. Și ceilalți oameni vor dori exact ca și albinele să vină la această floare. Da sehen wir das Geheimnis unserer Heiligen. În acest lucru vedem marea taina sfinților. Warum sind die Menschen zu unseren großen Vätern auch in neuerer Zeit in Scharen gegangen? De ce au mers oamenii în mase la acești oameni sfinți chiar ai timpurilor noastre, noi? Weil sie genau das erlebt haben. In diese Menschen fanden sie ein wenig Glückseligkeit und Frieden und Hilfe. Pentru că tocmai în oamenii aceștia
pelerinii, ceilalți oameni au reușit să găsească acea fărâmă de bucurie, de fericire, de sfințire. So sehen wir, das christliche Leben ist Alltagsleben. Și vedem de aici, întâi de toate, faptul că viața creștinului este viața lui de zi cu zi. Das, was wir von Christus empfangen haben, și ceea ce am primit de la Hristos, gilt es weiterzugeben. Trebuie dat mai departe, împărtășit și altora. Wie schön ist es daher in einer Familie, wenn die Mutter, der Vater oder die Kinder vom Gottesdienst der Liturgie kommen. Cât este de frumos, de pildă, într-o familie, când înainte de slujbă, întreaga familie vine la Sfânta Liturghie. Und Freude bereiten. Și se pregătește, se umple de bucurie. Mama, darf ich dir helfen? De pildă, după liturghie, se oder ajută. Der Ehemann, der seiner Frau eine Freude bereitet. Copilul sau soțul care întreabă pe mama, pot să te ajut cu ceva sau pot să te ajut cu ceva sau und nicht zu kritisieren und nicht zu schimpfen, weil das Essen vielleicht nicht so gelungen ist, wie es sich für den Sonntag gebühren würde. Fără de pildă să o critici de ce n-a ieșit mâncarea așa de bună duminica cum s-ar fi datorat. Mit der Verurteilung, mit der Katakrisi zerreißt man und zerstört man. Prin judecare și prin acest păcat ne distrugem pe noi și familia noastră. Mit dem Guten, mit der Liebe baut man auf. Cu bunătate și cu iubire construim. Oft es sind mehr die Frauen kommen zu mir zur Beichte. Deseori fiind femeile mai multe decât bărbații la mine la spovedanie. Und schimpfen über ihren Mann. Și își critică soții. Er fastet nicht. Nu postește. Er betet nicht. Nu se roagă. Er schimpft und kritisiert und macht. Face scandal, critică și așa mai departe. Und ich sage dann zu ihr. Și le spun în felul următor. Du bist nicht sein Lehrer. Tu nu ești învățătorul lui. Du bist nicht der Richter. Nu ești judecătoarea lui. Gilt natürlich auch für den Mann. Umgekehrt. Și reciproca, bineînțeles, este valabilă. Sondern ihr seid Partner. Ihr seid Kinder Gottes. Ci sunteți parteneri, sunteți copii al lui Dumnezeu. Die Gott zusammengefügt hat. Pe care Dumnezeu i-a adus împreună. Einer soll den anderen aufbauen. Celălalt ar trebui să-l zidească pe celălalt. Și nu să-l pună la podele. Und sie werden sehen, wie unsere Ehen und Familien gedeihen und gut werden und leuchten. Și o să vedem cum familiile noastre înfloresc și luminează. Denn wenn Christus eine Familie aufsucht, pentru că în momentul în care Hristos caută o familie, wird sich alles ändern. Totul se va schimba. Aber es bedeutet Askese, es bedeutet geistliche Übung, Aszese. Însă acest lucru înseamnă și asceză, practică duhovnicească. Ich muss meine Philaftie, meine Eigenliebe bekämpfen. Trebuie să mă combat, trebuie să mă lupt cu propria iubire de sine. Meinen Egoismo. Cu propriul egoism. Denn all diese Dinge führen dazu, dass weder in mir die Freude bleibt, die Christus mir schenkt. Adică toate aceste lucruri conduc la rămânerea în mine a bucuriei permanente a Christice. Noch ich den anderen anstecken kann. Pe care pot să, cu care pot să-i mă lipsesc și pe alții. Ich sage immer zu meinen Vätern. Le spun întotdeauna părinților mei de la mănăstire. Denn sie reden gerne. Vorbesc mult. Und machen immer gern den Lehrer. Și dau sfaturi. Multe. Wir sind keine Lehrer. Noi nu suntem sfătuitori. Wir sind Hörende auf die Lehre des Meisters, auf die Lehre Christi, auf sein Wort. Noi nu suntem învățători, noi suntem ascultători ai învățăturii lui Hristos. Und so sollte es auch in unseren Familien, in unserem Leben sein. Și așa trebuie să fie și în viețile noastre și în viețile familiilor noastre. Wir sind keine Lehrer. Nu suntem învățători. Wir sind keine Richter. Nu suntem nici judecători. Wir sind Kinder Gottes. Suntem copii al lui Dumnezeu. Die hören auf ihren Vater. Care ascultă de părintele lor ceresc. Was er von mir will. Ce anume vrea el de la mine. Damit ich seinen Willen erfüllen kann. Ca eu să împlinesc voia lui. Wenn Christus anklopft und sucht und anklopft, când Hristos bate la ușă, când mă caută, kommt er nie mit leeren Händen. Și nu vine niciodată cu mâinile goale. Er hat immer kleine und größere Geschenke dabei. Întotdeauna are la el daruri duhovnicești mici și mari. Und die Geschenke sind manchmal sehr groß. Și cadourile sunt, darurile sunt câteodată foarte mari. Aber warum
merke ich, warum verstehe ich nicht die Geschenke, die Christus mir gibt? Însă de ce nu-mi dau seama, de ce nu înțeleg aceste daruri pe care mi le dă Hristos? Weil die Tür zu meinem Herzen zu eng ist und die Geschenke gehen nicht durch. Pentru că ușa inimii mele este deschisă foarte puțin și cadourile nu intră prin crăpătura aceea. Dass das Herz sich öffnet und eine große Tür hat. În momentul în care inima se deschide și o mare ușă cu inima mea deodată se deschide, müssen wir immer Christus ähnlicher werden. Trebuie să devenim tot mai mult zilnic asemănători cu Hristos. Muss unser Herz demütig werden. Inima noastră trebuie să devină smerită. Ein liebendes Herz werden. O inimă iubitoare. So dass wir all das negativ aus unserem Herz verbannen. Astfel încât tot ceea ce este negativ în inimile noastre să dispară. Wir leben heute in einer Welt, trăim astăzi într-o lume, in der das Skandalo, das Schlechte, das Böse interessant ist. În care scandalul, urâtul și răul sunt subiectele cele mai interesante. Die Medien sind voll, die Zeitungen, Fernsehen, Internet. Vedem acest lucru în media, la televizor, în ziare și așa mai departe. Und so wurden wir daran gewöhnt, wie der Antichrist zu handeln. Și acest lucru ne obișnuim fără să ne dăm seama să ne comportăm asemenea anticristului. Nämlich, dass uns selbst das Böse besser gefällt. În sensul că ajungem să ne placă mai mult răul. Und fragen wir uns, și ne întrebăm, jeder für sich, fiecare pentru el, wenn ich mit anderen zusammenkomme, când mă întâlnesc cu ceilalți, rede ich dann oder reden wir dann Gutes über die anderen? Când ne întâlnim cu ceilalți, povestim noi, vorbim noi despre bine? Oder eher das Schlechte und deren Fehler? Sau accentuăm răul și greșelile celorlalți? Wenn wir über das Gute reden, când vorbim despre bine, wird unser Herz begeistert werden, immer froher werden. Inima noastră întotdeauna va fi fericită, va fi încântată. Reden wir über das Schlechte, vorbim despre rău, dann geht es uns selbst auch noch viel schlechter. Atunci va începe și nouă să ne meargă tot mai rău. Und so müssen gerade wir, die Christen, die wir eng um den heiligen Altar versammelt sind, și de aceea trebuie să începem întâi de toate noi creștinii care stăm aici aproape de Sfântul Altar, von Christus lernen, să învățăm de la Hristos, so zu werden, wie er es uns vorgelebt hat. Să devenim, să ne transformăm viața așa cum El ne arată. Dann werden wir ihn immer hören und sehen, wenn er anklopft. Atunci o să-L vedem întotdeauna și o să înțelegem când bate la ușă. Unser Herz wird große, weite Türen haben. Inima noastră se va bucura și va deschide porțile cele mari. Christus kann die Geschenke in mein Herz bringen. Hristos poate să aducă darurile în inima mea. Aber die Türen werden sich nicht schließen, însă ușile nu se vor închide după aceea, so dass ich all die Geschenke, die Christus mir ins Herz gelegt hat, austeilen kann. Pentru ca toate darurile pe care Hristos le aduce în inima mea să le pot împărtăși și celorlalți. An die anderen, die es brauchen, care au nevoie de ei. Viele Menschen warten auf uns, mulți oameni ne așteaptă, die einsam sind, in Süchten gefangen sind, sunt singuri sau picați în tot felul de vicii și de dependențe, die krank und arm sind, care sunt bolnavi și săraci. Sie warten auf uns, sie warten auf kleine Geschenke der Liebe Gottes. Ne așteaptă și așteaptă de la noi, în primul rând, mici cadouri, mici daruri ale dragostei dumnezeiești. Und wenn wir das alles mit unserem Gebet vereinen, și când toate acestea le legăm cu rugăciunea noastră, in der Tat werden wir erleben, wie diese kleinen Geschenke unseres Herzens, vom trăi în fapt cum aceste mici daruri ale inimii noastre, wie Samen in den Acker fallen, ca o sămânță în ogor cad, und große Frucht bringen können. Și aduc rod mult. Oft ist es ein gutes Wort, câteodată este un cuvânt bun, eine gute Geste, un gest bun, das Gebet in unserem Haus, mein Privatgebet, rugăciunea de acasă în viața mea privată, das Großes in den Herzen bewirken kann. Sunt cele care pot lucra foarte mult bine în inimile celorlalți. Damit das gelingt, müssen wir aber leuchtende Menschen werden. Însă pentru că acest lucru să aibă efect, trebuie întâi de toate să devenim oameni care luminează, luminoși. Die Sünde, der Egoismus, die Eigenliebe verfinstern uns. Păcatul, în general, egoismul, iubirea de sine ne întunecă. Und so sind wir immer traurig, triste, immer. Și așa suntem întotdeauna supărați și triști.
Aber wenn Christus in uns eingekehrt ist, wenn er uns gesucht und gefunden hat und eintreten durfte, însă când Hristos în noi a intrat, ne-a căutat, ne-a găsit și vorbește noi, sind wir immer von Freude und Begeisterung. Suntem plini de bucurie și de încântare duhovnicească. Da sehen wir an den Gottgeweihten. Vedem de pildă la la cei care sunt sfințiții rotoniți. Wenn die Nonne, der Mönch nicht von Christus getroffen ist im Herzen. Când călugărul sau maica nu este cercetată de către Hristos, wird sein Mönchsleben ein schlimmes Martyrium. Devine viața acestora monahal un martiriu nefericit? Oder wird aufhören. Sau va ieși din mănăstire. Dort, wo der Mönch aber diese Freude Christi bewahrt, însă acolo unde monahul sau creștinul păstrează această bucurie a lui Hristos, wird er ein sehr erfülltes, frohes Leben führen, obwohl er nicht die Schönheiten und guten Dinge dieser Welt genießen darf. Va avea o viață foarte frumoasă, fericită și liniștită, deși poate nu a fost cel mai mare ascet al bisericii. So wünsche ich Ihnen allen, de aceea vă doresc dumneavoastră tuturor, dass ihre Herzen weit geöffnet sind, ca inimile voastre să fie larg deschise, denn Christus sucht uns alle, pentru că Hristos ne caută pe noi toți, und wenn er dann wieder kommt, und er kommt zu jedem Augenblick, și ca pentru că atunci când vine și el vine în fiecare moment, dass er wie der heilige Vasilius viele Geschenke ins Herz legen darf. Ca și Sfântul Vasile să ne aducă foarte multe daruri în inimile noastre. Und sie diese aber weiterschenken. Pe care să le putem și noi dărui mai departe. Amin. Amin.